Bună, bună! Te salut din nou și din nou te invit să lucrăm împreună un alt model simplu și drăguț. Andrada de pe grupul nostru de pe Facebook a folosit acest model pe o bluză și a primit întrebări despre cum se realizează modelul. Modelul poate fi realizat în două variante și astăzi le voi prezenta pe amândouă. Andrada, să știi că te-ai descurcat grozav cu descrierea modelului și îți mulțumesc că mi-ai permis să folosesc fotografia ta în înregistrarea de astăzi. Andrada a folosit modelul pe un croi simplu, iar dacă vrei îndrumări pentru a realiza o bluză simplă, îți pot recomanda tutorialul Mandarină. Dacă vrei să-l realizezi pe un cardigan, îți pot recomanda croiul de la Cardiganul Marta. E un model pe care îl poți folosi pe bluze, pe cardigane, pe bluză aplicat în totalitate, pe o bluză pus doar pe mâneci sau doar pe mâneci și știu eu două buzunare. Iarăși te las pe tine să descoperi mai departe cum poți folosi acest model. Andrada a folosit pe bluză fire pufoase, cuplate și a lucrat modelul cu andrele 4,5. Eu voi folosi de data aceasta 3 fire cuplate de lână subțire cu andrele numărul 4, dar la fel de simplu îl poți folosi și pe andrele mai subțiri și fire din bumbac. Pentru realizarea lui avem nevoie de multiplu de 3 ochiuri. Multiplu de 3 plus 1 pentru simetrie, lucrez rânduri dus întors, încă 2 de margine. Deci în total multiplu de 3 ochiuri. Eu am făcut o bordură din punct leneș și am venit pe ultimul rând cu toate ochiurile pe dos. Dacă vei folosi o altă bordură, știu eu, elastic, după ce ai tricotat bordura, vii pe fața lucrului cu un rând cu toate ochiurile pe față, pe dosul lucrului un rând cu toate ochiurile pe dos. Pentru model, pe un rând vom lucra modelul, apoi 3 rânduri le vom tricota simplu. Următorul rând, iarăși aplicăm model, iarăși 3 rânduri tricotate simplu. Voi începe cu prima variantă, varianta folosită de Andrada. Pentru primul rând de model, ochiul de margine luat nelucrat, următoarele 2 ochiuri vreau să le lucrez împreună, să le dau orientare spre dreapta, de aceea le răsucesc pe Andreea și le lucrez împreună cu orientare spre dreapta. Iau ochiul de jos, pe care l-am tricotat prima dată, și împreună cu următorul le lucrez împreună așa cum sunt. Le-am dat orientare spre stânga. Jeteu și repet. Deci eu pe aceste 3 ochiuri vreau să lucrez de 2 ori câte 2 ochiuri. Ochiul din mijloc va fi folosit odată la scădere cu orientare spre dreapta, odată la scădere cu orientare spre stânga. Deci răsucesc, le pun pe Andreea și le lucrez împreună spre dreapta și le dau drumul. Caut ochiul care a fost în mijloc inițial, ochiul care este acum deasupra, și lucrez împreună cu cel din stânga. Jeteu. Iarăși 2 scăderi opuse, da? O dată spre dreapta, împreună. Iau ochiul de jos și lucrez împreună cu următorul spre stânga. Jeteu și repet. Tot rândul, o scădere spre dreapta, iau ochiul de jos, scădere spre stânga, jeteu. Dar repetăm așa tot rândul. Mă apropii de finalul rândului, mai am un model de făcut, împreună spre dreapta, iau ochiul de jos, 2 împreună spre stânga, jeteu, mi-a mai rămas ochiul pe față, pe care l-am păstrat pentru simetrie, îl lucrez pe față, ochi de margine. Pe dosul lucrului toate ochiurile pe dos, inclusiv jeteul, ochiul de margine, pe dos, toate ochiurile, termin rândul, întorc și mai lucrez un rând cu toate ochiurile pe față și iarăși un rând cu toate ochiurile pe dos.
Am lucrat cele 3 rânduri fără model, urmează un nou rând de model, dar vreau să intercalez aceste jeteuri și atunci voi începe rândul cu ochi de margine nelucrat, ochi pe față, ochiul de simetrie și jeteu. De aici repet modelul, 2 împreună spre dreapta, nu se schimbă nimic. Ce am lucrat la primul rând, voi lucra și acum. Ochiul de jos și 2 împreună spre stânga. Iarăși jeteu, 2 răsucesc și le lucrez împreună spre dreapta. Iau ochiul de jos împreună spre stânga. Iarăși jeteu, toate și tot rândul, același model. Ajung la final de rând, urmează ultimul model, 2 spre dreapta, ochiul de jos cu următorul spre stânga și am ajuns direct la ochiul de margine. Iarăși lucrez dos, față, dos. Acum eu am terminat un raport de model. Trebuie să încep iarăși cu primul rând unde fac scăderi și jeteu. Deci modelul se va lucra mereu la fel, dar avem grijă cum începem rândul de model. Odată începem cu scăderile și apoi jeteu. La final avem jeteu, ochi pe față. Odată începem cu ochi pe față, jeteu și la final avem scăderile. Când veți avea mai mult lucrat, vă uitați mereu unde se află jeteul vostru. Dacă se află lângă ochiul de margine, înseamnă că am lucrat rândul 2, deci trebuie să reiau rândul 1. Am lucrat 2 rapoarte de model pe înălțime, îmi place cum arată și deja parcă o și văd o mânecă lucrată. Dar cu firul potrivit poți obține rezultate grozave. Pentru cea de-a doua variantă, pornesc la fel cu un multiplu de 3 ochiuri, se lucrează foarte asemănător, diferența constă doar în modul în care cuplez scăderile. Și voi începe ochi de margine luat nelucrat, iarăși pe 3 ochiuri trebuie să fac scăderi, dar încep 2 împreună spre stânga, așa cum sunt pe andrele. Acum urmează scădere spre dreapta. Răsucesc ochiul acesta, iau tot ochiul de jos și îl pun răsucit pe Andreea. Să fac puțin loc. Și le lucrez împreună spre dreapta. Jeteu, 2 spre stânga. Pot să și țin ochiul deja pe Andreea. Le răsucesc împreună spre dreapta. Deci aceasta este singura diferență de lucru. Jeteu, 2 spre stânga, păstrez un ochi, răsucesc și lucrez împreună spre dreapta. Dar lucrez așa tot rândul și termin ca și în prima variantă cu ochi pe față. Ochiul de margine, 3 rânduri lucrate cu ochiurile așa cum sunt, rând pe dos, pe față, pe dos. La rândul 2 de model, la fel, vrem să intercalăm jeteurile și vom începe așa cum am terminat. Ochi de margine, ochi pe față, jeteu. Începem scăderile, 2 spre stânga, răsucesc 2, ochiul de jos, împreună spre dreapta. Jeteu. Mai departe,
Tot pe 3 ochiuri îmi construiesc căderile, lucrez 2, păstrez ochiul de jos, răsucesc acesta și pe cel păstrat împreună spre dreapta. Jeteu, lucrez tot rândul. Și la final de rând mai rămân 3 ochiuri până în ochiul de margine, jeteu, ultimele scăderi cuplate. Răsucesc ochiul, ochiul de jos împreună spre dreapta, ochiul de margine. Iarăși lucrez 3 rânduri cu toate ochiurile așa cum sunt și încep primul rând de model. Am terminat și cea de-a doua probă de lucru. Se aranjează diferit. Ia să încerc să le compar. Ambele variante sunt frumoase. În prima variantă nu pot să descriu. Sunt jeteurile mai mari și se aranjează cumva rotunjit tot lucrul. În cea de-a doua variantă jeteurile sunt mai mici și formează un fel de fagure. Dacă îți place modelul, îți recomand să probezi ambele variante cu firul pe care îți dorești să-l folosești pe proiectul tău și vezi care variantă ți se potrivește mai bine. Acum te îmbrățișez, îți doresc spor în ceea ce faci, curaj și imaginație. Te pup! Pa, pa!